N-ai cum vreodată să te plictisești de peisajul ăsta. Efectiv, nu ai cum să te plictisești, arată superb. Salut, eu sunt Ciobi și bine ați venit la un nou episod din minunata serie numită Minecraft Hardcore. Ce bine, da, sunt cocoțat aici sus. Aș aprecia foarte mult dacă ați apăsat pe buton de like și pe buton de subscribe. Mă motivează foarte mult să postez cât mai des și cât mai calitativ posibil. Și bineînțeles, băieți, după cum vedeți jos în bara de jos, ei bine, n-am mâncat, așa că am luat damage și aproape era să mor și să șterg harta asta minunată pe care tocmai am început. Suntem la episodul cu numărul 3. Da, cam asta e. Bine v-am găsit, băieți, la un nou episod din Minecraft Hardcore. Probabil și seria voastră preferată, dar cât de curând e și seria mea preferată, din simplu motiv că arată tot atât de superb și îmi place foarte mult să construiesc pe aici, să mă joc, să mă uit cum fac albinele polenizare la florele alea. Foarte interesant, foarte interesant, n-am să vă mint. Băieți, s-au mai întâmplat câteva chestii pe aici, au mai apărut câteva lucruri, nu foarte multe, asta a rămas exact ca în episodul trecut. Aici am modificat puțin, am făcut o cale să urc acolo sus, iar acolo, bineînțeles, căsuța asta, am continuat cu acoperișul și cu partea interioară care arată cam așa, e mică, rău, știu că e mică, doar că vă dați seama că nu o să fac case mari, că nu are rost, vreau să fac un sătuc aici întreg pe munții ăștia și n-am rost să fac case foarte mari, foarte spațioase, că chiar nu are rost. Și am făcut aici un șemineu care, apropo, nu era necesar, dar am zis eu că o să arate bine dacă o să-l construiesc și într-adevăr arată foarte bine. Acum casa asta nu prea pot să o văd, ar trebui să merg undeva pe partea cealaltă să o văd în splendoarea ei, dar cam așa arată în momentul de față. Am mai promis ceva în episodul trecut că fac un tunel către partea de exterioară din partea cealaltă de munte, cum ar veni să ajungem mai repede, e bine, l-am făcut. Am ajuns pe partea cealaltă, am găsit văcuții, acum întrebarea mea e dacă o să reușesc să ajung cu ele întregi nevătămate în partea asta la altă, dar înainte să merg să le aduc, va trebui să construiesc o zonă în care să le pun, pentru că la oiți acolo e cam aglomerată situația și parcă nu aș vrea să aglomerez și mai tare situația decât e în momentul de față, așa că ar fi bine să încep să construiesc un fel de hambar, ceva pentru văcuțe. Acum nu știu exact dacă ar fi bine să mai aștept puțin și să fac un design sau pur și simplu aș putea să fac ceva provizoriu ca să fac rost de piele și după aia când o să fie să mutăm animalele să fac o chestie, o construcție, ceva șmecher pentru animăluțe. Acum eu cred că ceva provizoriu o să meargă astăzi, iar după aia o să ne hotărâm sau o să mă hotărăsc eu pe parcurs să văd unde o să poziționez un hambar unde o să am majoritatea animalelor importante, zic eu, văcuțe, oi, porci, găini. Și restul mai vedem cu cai și chestii de genul ăsta, mai vedem pe parcurs. Cam atât, adică nu avem foarte multe update-uri. Ideea e că aș vrea totuși cât de cât măcar acolo să fac cu voi pe episod majoritatea lucrurilor, iar chestiile extra care durează mai mult, cum ar fi minatul sau adunatul de resurse, să le fac eu off-camera când mai am timp, între episoade, bineînțeles, iar după aia când intru cu voi pe episod să construim. Deja am inventarul full, tot felul de chestii. Am făcut un shield, apropo, mi-am făcut shield că era să mor de la niște scheleți când am făcut tunelul către văcuțe. Hai că vi-l arăt imediat. Am mers și am căzut. Efectiv m-am dus jos și au tăbărât pe mine, au tăbărât grav pe mine și cumva m-am speriat și am zis că nu, las așa, trebuie să mă apuc să fac, uite, o să las 6 pe aici, că momentan nu am nevoie de ele, vedem după aia ce mai facem, uite așa, tată, bam, bam, aici floricelele, am zis că ar fi bine să fac neapărat un scut, că mă protejează foarte mult și în felul ăsta reduc riscul ăsta de a muri prostesc din punctul meu de vedere, că într-adevăr muream prostesc. Am căzut între niște scheleți, a dat unul de jos cu săgeată și m-am dus în cap jos și vă dați seama că ei au început să dea în mine în toate direcțiile, neavând doar armură de iron, nu am fost chiar protejat. Efectiv, aici nu, aici am coborât eu prima oară, undeva pe acolo am căzut, a, uite un fraier, îl vedeți, da? Deci s-a despawnat fix în fața mea, ești nebun? În fine, ca idee, nu cred că m-am uitat la ăla, nu m-am uitat. Sunt mobi pe aici, eu am căzut undeva în zona aia, acolo unde vedeți luminile, că am căzut pe aici, pe undeva și au început să tăbrească pe mine și după aia am fugit și am pus și torți în partea aia, după aia am construit o scară pe aici ca să pot să mă urc înapoi și m-am dus și am explorat și o mică peșteră pe aici, undeva, cred că pe acolo. Sau pe aici, nici nu mai știu. Ok, aud pe ăștia, dar nu mai văd. Și am zis că ar fi bine să-mi fac un scut dintre ăsta să mă protejeze ceva mai mult. Bun, tunelul ăsta cam așa arată. Cred că o să îl decorăm și o să-l facem de 3x3. Da, o să-mi ia ceva timp că
e cam mare, dacă mă întrebați pe mine, e mare rău. Și poate pe jos o să fac ceva cu gheață și o să aduc cu barca animăluțele, nici nu știu, o, ce fraier. Da, oricum, nu construisem. Uite că asta a intrat singur aici, ești nebun? Tu ai venit fără să zic eu nimic, a? Da, dar e bine să nu fie rău, e bine că e aici aproape. Acum nu știu cum să fac, să fac o gaură în care să o prind și să le împing acum aici, a? Ca să fie măcar cât de cât aproape. A? Hai să vedem dacă reușesc, că nu m-am gândit la treaba asta să iau uit cu mine și acum îmi pare rău că nu m-am gândit la treaba asta și avem fix două văcuți aici lângă. Haide, tată, aici am spart eu copacul ăsta. Hai, lasă vrăjeala, dă-te acolo. Haide. Clar, nu, trebuie să merg să aduc uit ca să le ademenesc aici, să le iau de fapt cu mine, că nu mai are rost să le mai ademenesc. Dar eu am venit aici doar să vă arăt și priveliștea din partea asta, că am dat de o pădure dintre asta de copăcii albi, de bărci, parcă se cheamă, și atunci ar fi bine să merg să iau uit, să pregătesc cumva un țarc pentru văcuțele astea provizoriu, să fac rost de piele de la ele și după aia să fac bookshelf-uri și după aia să văd de unde construiesc un hambar în episoadele următoare. Unde sunt fetițele? Haide, fetițele, unde sunteți? Că vreau să vă iau acasă, nu numai una, două erau, nu erau două. Unde e cealaltă? Pe bune, nu vreau să fac două drumuri, adică, ai de viața mea, stai să vezi că își pierde interesul și fraier, uite. Haide, vino și tu, te rog, haide, fetiță, haide, fetiță, haideți, măcar dacă nu, să vă pun aici în gaură asta, măcar atât dacă nu vă pot duce acasă, haide, hai vă bag aici, haide, fetele. A, și-a pierdut interesul, ești nebun, dar cum, haide, viața mea, eu nu înțeleg cum fac văcuțele astea, cum își pierd interesul atât de ușor pentru fânul ăsta, băieți, parcă vezi că se îngrămădesc amândouă și nu încap, ha? Na, tocmai ce ziceam, ești nebun? Tocmai ce ziceam. Mamă, trebuia să-l fac de 3x3 din prima, că nu ține vrăjeala. Ele se îngrămădesc amândouă în același timp și probabil și pe tunelul ăsta o să se împingă. Să vedeți dacă nu se împing. Hai, fetele, hai. Poate nu vine vreun schelet acum și dă după mine. Stai să vezi că am pierdut-o pe una. Hai de viața mea, haide că mă duc cu una, că oricum se împing ele și nu mai ține vrăjeala. Hai, hai, fetița. Și după aia trebuie să mă întorc și după cealaltă, că na, asta e. Trebuie să o aduc și pe cealaltă. Bătaie de cap, vă dați seama. Bătaie de cap. Băieți, tocmai mi-am dat seama că eu nu am făcut rost de sticlă pe harta asta. Adică nu am găsit nisip ca să pot să fac geamuri la casa asta. Că, cum naiba am reușit, n-am nici cea mai mică idee. Trebuie să merg să caut nisip acum. Ceea ce e foarte, foarte frustrant. Că eu am, pe bună bază, că am și că e ok și că pot să încep să construiesc normal. Am uitat de nisip. Am uitat complet de nisip, băieți. Asta e. Până la urmă, aia e. O să ne ocupăm de treaba asta ca să pun ferestre aici. Eu zic că până acum casa arată interesant. Nu pot să zic că e cea mai frumoasă casă pe care am făcut-o eu. În principiu, la mine casele arată cam la fel. Dacă mă întrebați pe mine, eu cam la fel le fac. În ultima vreme am un design pe care mi l-am implementat din greșeală și așa a rămas. Adică n-am mai schimbat nimic la el. Cred că aici am nevoie de un campfire. Va trebui să fac un campfire la un moment dat. El arată bine casele astea. Nu zic nu. Ok, pot să mai adaug mici detalii pe aici, pe acolo, nu zic nu. Acum nu știu ce detalii aș putea adăuga neapărat, dar aș putea să mai adaug mici detalii, să facem mai frumos, arate mai bine toată treaba asta. Dacă pun chestii de genul ăsta, n-arată rău nici astea, dar parcă prea arată ca un geam mai degrabă decât ca design, nu știu ce să zic. Bine, aș putea să mai pun... Mamă, dar ce mă enervează, trebuie să construiesc toată treaba asta, să o fac să arate ok aici, adică să nu mai cad pe aici, băieți, că nu mai suport, trebuie să urc pe aici de o milion de ori și nu e ok, nu-mi place. Bun, momentan cred că o să rămână cu chestiile astea, cu trepdorurile astea, deși nu prea îmi place neapărat cum arată, asta este. Așa, în direcția asta aici vreau perete plin, asta e clar, nici nu vreau să mă gândesc că aș putea să fac altfel. Adică vreau treaba asta și cred că tot la fel ca și detalii mici o să adaug un singur, așa, și cam atât, cam asta e treaba. Și cred că în partea asta altă sușile, acolo e perete plin, aici sus cred că o să mai vină un set de geamuri, dar nu știu exact cum vreau să fac geamuri, cred că aș vrea să fac la nivelul ăla mai sus puțin geamurile, hai să vedem dacă pot urca cumva aici, așa, și aș vrea, cred că, hai să vedem, să pun... Astea, aici să vină geam, aici să vină lemn normal, că până la urmă aia e, așa, aici e geamul și deasupra cred că tot lemn normal și am completat situația, numai trebuie să mai fac rost de sticlă, să pun geamuri la casă, că n-am făcut rost de nisip și nu am geamuri. În rest, cam asta e căsuța.
E o căsuță simplă de început, trebuie să mai fac un fireplace dintre la un, știți despre ce e vorba, ca să-l pun acolo. Și cam asta e, băieți, cam asta e, pun niște chesturi, cred că aș putea să pun niște slaburi, uite ceva de genul la nivelul ăsta, să vin așa, deși parcă stric puțin din casa asta, nici nu știu exact dacă e bine să le pun, dar na, până la urmă mai facem un etaj acolo, nu o să o folosesc probabil niciodată casa asta, dar să fie, să fie căsătă din sătucul ăsta și vedem cum facem să ajungem și sus aici. Cred că cu cel mai bine cu o scară normală, cu o scară normală, nu știu, poți să faci scări din lemnul ăsta, dar gen roz? Nu, de fapt nu, că faci bețe și din bețe faci scări normale. O să arate ciudățel scara asta aici, dar până la urmă știi ce aia e. Și dacă urc aici, e cam complicat cu urcatul, trebuie să văd cum fac treaba asta. Dar în rest arată binișor, arată decent, aș putea spune. Uite aici nu-mi place cum se vede dirt-ul ăla din spate, dar dacă aici e... De fapt, lasă așa, știi ceva, lasă așa. Bine, aș putea înlocui asta, că nu mă deranjează cu nimic, dacă aș înlocui scările astea două direct cu lemn, că atunci până la urmă nu se mai vede nici dirt-ul și arată și binișor așa. Da, foarte tare. Și aș putea să mai fac un fireplace chiar aici, ești nebun? Adică aș putea să mai pun fix unul aici și o să avem două șemine cum ar veni în aceeași casă, deși ar trebui să fie doar unul singur. O să avem două. E bine, o să arate interesant. A, uite că am uitat complet, bă, a trecut ceva timp, de aia m-am zăpăcit, am adus văcuțele până la urmă. Le-am și mulțit, deja avem câte 5, da, 5 văcuțe și cred că dacă mai mă mai duc să mai iau niște, de asta zi se zic, niște, okay, am și omorât una între timp, uitasem să vă zic, m-a enervat puternic una dintre ele că am adus, din partea cealaltă le-am adus, erau 3 de fapt în partea cealaltă, una a murit pe drum, că m-a enervat puțin. Hai de tată. Așa, asta toate gata? Ok, bun, le-am înmulțit, asta e de bine. Da, băiți, cam așa, cam asta e, trebuie să merg să găsesc nisip. Eu nu țin minte să fi luat vreodată de undeva nisip. Am pe aici prin Chester nisip. Uite că am 31, ești nebun, stai că-s nebun, ești nebun la cap, că n-ai cum cu mine, n-ai cum să o dai cu mine. Ok, bun, am pus aici la făcut fier și cupru. E bine. Suntem bine momentan, suntem la un nivel destul de acceptabil, destul de bun din punctul meu de vedere. În continuare va trebui să construim mai mult, dar hai să dormim, nani coca, cum s-ar spune. Și în felul ăsta, dacă facem rost de sticlă, avem prima căsuță de pe Minecraft Hardcore, care nu-i de Hobbit, exact ca cea de pe Better Minecraft, că m-ați apostrofat în secțiune de comentarii, că fac exact la fel, ceea ce nu prea e adevărat, dar nu mai contează. Prima căsuță, gata, finalizată, care nu arată chestia asta. Și, apropo, partea asta nu o să o termin prea curând, pentru că o să mai adaug camere unde o să fie chesturi. Aici aștept încă să fac acel enchanting table, de-aia momentan asta nu e finalizată și nu o să fie prea curând până nu fac rost de toate itemele ca să pot finaliza toată lucrarea aici. Și atunci hai să punem gemulețele astea. Uite așa, tată, uite ce veci mișto arată, și nebun. Uite, bam, bam, mergem și sus la etaj. Punem și aici sus, bam, bam, și avem prima căsuță finalizată, gata. Cred că dacă mă duc în partea asta, cred că am suficient iron. De fapt, nu știu dacă am găsit. Mă gândeam că am găsit ceva iron bars dintre alea, dar n-am găsit 100%. Deci am iron. Uite aici, iron frumos, și facem și noi niște iron bars dintre astea. Și dacă iau ceva de asta, nu? Și cu lemn am în inventar, ok, bun. Cum se făcea? Se făcea așa, nu? Stai că nu mai știu cum se făcea acel fire pit sau cum se numește, hai să vedem. Facem așa, că era cu ăsta parcă și cu bețe deasupra, nu? Uite ceva de genul era, nu? Da, campfire. Ok, că nu-mi venea, cum să-i zic, mi-a venit după aia. Deci acest campfire, cam așa se crafta. Și uite că eu mai avem căul, dar nu știam. În fine, așa, tata, mergem, punem campfire-ul frumos, bam, bam, bam. N-am scos coș pe deasupra casei, că mi s-a părut că nu e necesar. Și punem, uite aici, un iron bars care arată cam așa, foarte interesant. Mai punem unul sus aici, ăsta o să fie cam acoperit puțin, dar nu arată rău nici așa. Și gata căsuța, băieți, numai că trebuie să-i mai facem interiorul, să poziționăm un pat, ceva pe aici, dar cam asta e casa, cam așa arată. Hai să o vedem, au, mamă, ce-am căzut, hai să o vedem mai puțin, de la mai distanță puțin, a? Hai că n-arată rău, băieți, ia uite-o, tată, n-arată rău absolut deloc.
chiar acum, e super băieți, șmecher. Știți ce mă gândeam? Cred că la nivelul ăsta de jos aș putea să nu mai vin cu frunze și să vin cu gard, dar nu știu dacă, până la urmă nu prea contează foarte mult și vă spun și de ce. Pentru că avem nivelul ăsta cu frunze, nu zic nu, dar parcă s-ar vedea mai bine prin gard. Asta nu înseamnă că o să scot, dar probabil o să fac mai multe nivele și o să am unul cu gard, unul cu frunze, să avem o puțină diversitate. Partea nasoală la ăsta cu gard e că va trebui să mai vin ori în exterior, ori în interior, dar cel mai probabil în interior, cu încă un nivel dintre ăsta cu Deep Slate, ca să fie treaba bun. De ce naiba am luat ăsta în inventar? Trebuia să mai iau o găleată și am luat altceva. Bun, păi și atunci, facem dacă tot am venit, iau uitul la mine să-l am. Trebuie să mai iau niște piatră Deep Slate dintre ăsta și cam atât. Cam asta-i, cam despre asta e vorba. Și după aia vedem, poate reușim să facem și niște lumini dintre alea mai interesante, care să nu fie ca torțele, să fie mai bine. Și acum, facem treaba asta ca să putem conecta gardul, că până la urmă de aia sparg. Și pe lângă chestia asta, acum dacă tot am vorbit în episodul trecut că aici aș putea să fac ceva, o cameră de stocare, am putea să începem să facem o cameră de stocare, uite, ceva de genul, să vin... Uite așa, în zona asta, aici frumos, bam, ta. Și aici cumva aș putea să fac o cameră, să pun orice vreau în ea, practic, că, na, putem folosi spațiul ăsta. Deci, nu, că până la urmă, despre asta e vorba, putem să folosim spațiul ăsta pentru, nu știu, orice altceva, orice, nu știu, chiar nu-mi vine acum, dar putem să facem o fierărie, de exemplu, în zona asta. Sau să aibă tot legătură cu plantația asta de wheat, de tot ce ține de treaba asta, că putem să folosim spațiul și... Mi se pare foarte interesant că putem să facem treaba asta și pe lângă chestia asta aș putea pune ușa ca să fie cumva, deja să știu că acolo e intrare și că pot intra. Aici, ca să delimităm situația, să nu intre mobi, vreau să vin cu porțile astea, iar după aia aici să mă duc din nou cu gard, bam, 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 ta, și suntem bine. Suntem super bine, gata, am rezolvat mare parte din problemă, o să vină torțele ceva puse pe gard momentan până facem rost de chestii de alea să putem lumina mai serios toată treaba asta, iar aici dedesubt o sursă de apă frumos și cred că dacă sparg așa și duc sursa asta de apă puțin mai inteligent dacă pot, nu știu dacă am făcut o chestie bună, dar vedem. Poate irig mai mult, de-aia așa m-am gândit eu că aș putea iriga mai mult. Ok, nu mai contează. Cred că e suficient oricum, astea două surse suficiente pentru treaba asta să fie irigată cât de cât ok. Și hai că vedem, testăm acum. Oh, să scot asta. Așa, tată. Și dacă se udă, înseamnă că e irigată suficient de ok. Partea nasolă e aici înăuntru, că... nu, n-am ajuns. E bine, dar e ok. Rămâne așa, băi, mamă, ce-mi place. Probabil genul ăsta de ferme nu prea o să le culeg, sau dacă le culeg acum la început, că după aia o să încep să fac dintre alea semi-automate și nu o să mă mai complic cu fermele astea. Astea o să fie mai mult de design, să arate bine dealul ăsta aici și probabil dealul ăsta o să fie plin cu ferme de genul ăsta și când ne uităm din partea cealaltă sau așa, o să le vedem așa pe straturi și automat ar trebui să mai vin la nivelul ăsta cu încă una și în direcția asta probabil aceeași poveste. Dar, bineînțeles, cu fiecare episod facem câteva update-uri și facem câteva chestii noi, exact cum am făcut în episodul de astăzi cu această minunată căsuță care arată superb și e și utilă cumva că avem un tunel secret care duce către partea cealaltă a muntelui, care bineînțeles că o să fie făcut să fie frumușel, să arate bine. Da, momentan nu mai am ce să fac foarte mult, e suficient pentru episodul de astăzi, mai rămâne puțin să mă mai duc la minat, asta cred că o să o facem și pe episod, cred că în celălalt episod, ca să mai fac rost de niște diamante, că e prost rău cu diamantele, stăm destul de prost și atunci inteligent din partea mea ar fi să fac rost de ceva mai multe diamante. Să pot să evoluez practic. Uite că uitasem, stați puțin ca să nu închidem episodul înainte să mărim situația și în direcția asta, pentru că am delimitat-o și atunci mi-ar părea foarte rău dacă nu aș delimita, dacă nu aș continua ferma în direcția asta, că am delimitat-o deja, adică partea asta de aici am oprit-o aici pentru că acolo de acolo pleacă drumul către oițe și mi-ar părea foarte rău dacă nu aș, știi ceva, uite că pot să pun și aici. Uite așa, dacă nu aș folosi și suprafața asta pentru fermă, uite așa, și mai băgăm unul aici frumos, în munte, frumos, nu se cunoaște, e tot ok, acoperim frumos, dăm cu săpăliga asta frumos, bam, bam, și cred că e suficient să erige tot spațiul ăsta de aici, asta o să vină pus așa, și vedem după aia cum facem cu iluminatul la toată situația asta de aici, cu ce
stâlpi, ceva, o să facem o chestie, nu știu, mă gândesc, bănuiesc că pe seria asta o să încerc să fac ca pe majoritatea seriilor mele de survival, să fac copaci custom, să nu rămână ăștia clasici, să fac eu o chestie, nu știu, vedem, astea sunt planuri de viitor pe termen lung, când ne ocupăm de tot ce înseamnă orășelul ăsta minunat pe care vreau să-l construiesc eu aici, vedem pe parcurs. Băi, cam atât cu episodul de astăzi, eu am fost și obișnuit, sper că v-a plăcut episodul de astăzi, ne vedem în clipul următor cu ceva mai multe update-uri și v-am țucat. Pa!